Salutare tuturor și bine v-am găsit la partea a doua a turul camerei. Prima parte a fost făcută acum câteva luni și am zis că o să revin când îmi iau calculatorul. Și cam tot aici am început, la ușă. Și precum se vede avem mici schimbări. Aici avem un burete fonic cu LED-uri. După vom prezenta și calculatorul. Aici trebuie să mai vină un dulap până, nu știu, undeva pe acolo, 1,80 m. Dar până atunci am țin ghiozdanul de la cameră și cu trepiedul aici. Aici avem canapeaua pe care o știți, încă un burete fonic. Aici mai sunt niște cabluri, trebuie să lucrez eu mâine. Mai am depus niște LED-uri la acest burete. După avem laptopul pe care am stat până acum și monitorul. Un monitor de la Samsung. Nu mai știu exact de cât este. Cum am și o tastatură. Aici avem volanul și pedalele. Avem o imprimantă de la Epson pe touch. Și acum, pe data trecută aveam scaunul acela, acum avem un scaun de birou care va dispărea și asta săptămânile viitoare. Va dispărea și cam acesta este nou setup. Avem alte căști de la Razer. Monitorul acesta l-aveam. Am mai luat două monitoare noi de la MSI. Microfonul pe care îl știți, o nouă tastatură de la Corsair, mousepad-ul și mouse-ul pe care îl știți, telecomanda de la televizor, telecomanda de la Velux și telecomenzile de la LED-uri. Și aici avem calculator, o configurație de i7 9700K, 1 TB SSD, 2 TB HDD, un RTX 2070 Super de 8 GB, împreună cu o sursă de 860 de W, mi se pare, nu mai știu exact. Aici avem un pește făcut de mine, din lemn, vopsit în tricolor României. Și cam așa arată tot setup-ul. Camera, ca să fie gata, complet, mai trebuie acel dulap aici. Acolo iar un mic dulap și să scap de toate cutiile și cablurile pe care le am acolo. Cable management-ul, aranjat tot. Acolo se văd doar foarte puțin cele care urcă în calculator. La fel și în această parte. Totul aranjat frumos. Acela care atârnă puțin este cablul de la laptop pe care încă nu l-am prins definitiv pentru că laptopul mai iau cu mine. Mai avem cable managementul care vine aici în spate la calculator. Aici avem băgat microfonul. L-am băgat pe partea din față pentru că am o conexiune mai bună. Aici avem un splitter pentru USB și pentru card reader, pentru cameră, pentru că acest calculator nu are card reader. Și dacă deschidem aici, avem locul pentru CD. Băieți, cam acesta a fost videoclipul și prezentarea mea. Să zicem partea a doua, cred că o să mai urmeze și partea a treia când o să termin tot cu scaun nou, dulapuri și tot ce trebuie. Și noi ne revedem la un nou episod și la niște tutoriale foarte interesante zilele acestea. Fiți cu ochii pe canal.